Cuvintele pe care noi le folosim în mod intențional și conștient, transmite subconștientului direcții în care noi vrem să mergem. Subconștientul, atenție, n-are minte critică, n-are matematică, n-are logică, n-are rațiune, n-are alb-negru, are nuanțe și are direcții. Cuvintele pe care noi le folosim, dacă le folosim și în mod constant și cu energia, să zic așa, potrivită, cu tonul potrivit, vor transmite subconștientului nostru direcții și nuanțe pentru ca el să deblocheze din noi resurse și diverse revelații, idei, conștientizări, ca noi să ne atingem obiectivele și lucrurile pe care le dorim. Într-un mod absolut ironic, doar prin felul în care ne vorbim, nouă înșine, ne cresc șansele să obținem ceea ce ne dorim sau să se încheie ceea ce ne doare, pentru că cea mai mare parte din noi, și anume subconștientul nostru, este un depozit de resurse și de soluții care este ca un înger, dacă vrei să folosesc metafora asta, care nu face ce vrea el, ci face ce îi spui tu, dar atenție, nu face nici măcar ce ai vrea tu să-i spui, ci face ce îi spui tu concret. Adică dacă intenția ta de a-i spune ceva este una, dar tu îi spui concret alta, el va face ceea ce îi spui tu, nu ceea ce vrei tu. Și aici este o nuanță interesantă, pentru că și oamenii pățesc la fel. Știți, oamenii care spun am avut altă intenție sau n-am vrut asta, am vrut să zic altceva. Ei, oamenii reacționează la ceea ce spui, nu la ceea ce ai vrea tu să spui. De aici, încă o dată, importanța lingvisticii în comunicarea dintre noi.